Nu mai fac. Nu mai fac. Eu când m-am uitat, par mai îngustă. A, ba, nu mi s-a părut. Ba, da. Eu nu mai vorbesc, am o voce de bătrânică. Îl las un pic ca să intre. Ok. 5, mai stăm puțin, sunt numai 5. Mai aștept un pic ca să... Hai, intru și eu. Ok. Bun, bună dimineața. La mulți ani. Ok. Stau să dau un pic, fac o scurtă introducere. Hello, I'm Young Probit from Romania, student from Master Chris Leong. I have a new patient with cervical problem and lower back. She's sitting a lot, and that's why the lower back she feels the pain. Ok, bună, vă salut și la mulți ani. Sunt Ionuț Bobiț din România, din Brașov. Am o nouă clientă. Are o problemă, are vertebrele tasate, dânsa stă mult pe scaun. De dimineață s-a trezit și cu un mic torticolis, deci se întoarce foarte greu. Are cervicalul blocat și a condus de la Pitești, nu? Ok, și pe drum, probabil puțin aer condiționat, i-a făcut... Ok. Da. Așa. Ce vârstă aveți? 45. Mulțumesc. Mulțumesc. Ok. Dacă a pus aici, Doar doare? la suportabil. Suportabil. De la 1 la 10 cât doare? 8. Aici? Nu mai tare doare. Mai tare. 9? Da. Ok. Aici, da? Da. Vrei să mâna mare? Doare? Nu. Nu. Aici? Nu. O să vin. Păi, e max. Aici asta? E ok. Ok. Haideți să vedem gâtul. Întoarcem care-i partea care merge ușor? Așa. Cât de cât? Atât. Ok, în partea cealaltă? Atât. Deci ar merge undeva așa, 45-45. Și pe spate? Cum? Atât. E încă o dată pe spate? Atât e maxim? Da. 30 de grade. Dacă luăm aici 0. Ok. Să pun asta așa. Mai dați o dată capul pe spate. Și rămân acolo. Asta e maxim? Da. Aici. Aici, aici. Se simte? Da, da. Dacă în piept. De afară. Se moale. Doar așa, da? Nu, dacă nu pot apleca. Aici e ok, da? Trag aer în piept. Și las capul moale în mâna mea. Trag aer în piept. Și la afară. Nu pot mai mult. Afară, afară, afară. Ați văzut că am mai să doară mai mult? Ok, ușor. Răsucim spre stânga. Și spre partea cealaltă. Atât? Da, Ok, e mai bine oricum. da. Și acum ușor pe spate. Vedeți și becul. Încă o dată pe spate. E mai bine, nu? Deja am câștigat. Da. Mai bine, nu? Da. Mare.
Degetele încrucișate, mâinile în spatele capului. Ups. Stați mare. Vă lăsați pe piciorul meu până jos. Trag aer în piept. De afară. În picioare, vă rog. Fața spre perete. Mai așa un pic. Mâinile la urechi. Oh. Ce? Trag aer în piept. De afară. Moale, moale. Mă așez. Acolo. Aici. Da. Acum. Trag aer în piept. Și dau afară. Relax. Oh. Mai bine? Nu știu. Nu știu. Ok, ia, răsucesc în stânga. Ah, uitați acum. Da, da, da. Oh, și în partea Mai cealaltă. bine. Aici mai ține un pic. Mai ține, mai Un ține. pic. Și pe spate? Da, e mai bine. Ușor dăm, dar ușor. E încă inflamat. Da. Mai. Merge. Atât. Atât. Ok. Așa. Mă doare puțin. Da, uite așa. Trag aer în piept. Și dau afară. Ușor răsucim. Uitați, doamna, că e țipla acum. Da. Și în partea cealaltă? Da. Ușor Și pe mai spate. bate. Cum sună? Atât. Era aici. Aici era. Da, Și da, acum? Aici. Bun. Porta vă frumos. Băgunetul. Scuze. Băgunetul. Tragă în piept. Dăm afară. Mare. Un pic. Oh, nu m-a durut. Nu. Oh. Un pic. Oh. Trag aer în piept. Afară. Gata. Afară. Moale. Foarte bine, vă întoarceți spre mine. Ușor, pe parte. Super. Fundul mic mai în margine. Stop. Mai. Suman. Sunt aici și dacă cădeți mă dau la parte. Pe mine știi că de casă. Trage mai în piept. Dăm afară. Afară. Partea opusă, vă rog. Să nu mai țineți tare, că nu pot să... Nu pot să lucrez în lucruri. Foarte moale și relaxez. Frică de cine, da. Așa, veniți mai spre mine. Mai. Întindem picioarele și veniți mai spre mine. Stop.
Pe spate? Ce ați îmznit? Da? În doi genunchi. Și ridic bazinul 8 și 10 repetări. Așa? Așa, da. Știți cât se uită? 1400. Vreau să vin. 10? 10, da. Am făcut 10. Foarte bine. Așa. Lăsăm moale. Doare? Nu. Doare? Nu. Dar eu nu pot să stau mult timp cu piele așa îndoită. Cum nu merge? Așa cum ați îndoit acum, că Așa? e greu. Așa? Dar de stau, dar după aceea mă ridic, merg foarte greu. În pat. Cine ar fi Sau cum vreți să stați? În fund? Turcește? Da. Turcește cu genunchi așa depărtați? Da. Nu pot să stau și dacă mă ridic, stau, dacă mă ridic, mă dor articulațiile tot. Și merg greu. Am înțeles. Un pic. Hai puțin. Ce înseamnă articulații? Lăsăm moale. Moale. Îmi doare. Moale. Îmi doare. Eu știu, da. Trebuie să lucrez un pic. Oh, doare. Ce și... Oh. Lăsăm moale. Moale, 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 moale. Stop, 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 capul sus, jos, dați un pic în mijloc, așa, în doi genunchi, fundul sus, jos, întind picioarele, să stai bine. Nu, așa, mâinile pe burtă, stați afară. Scuze, Așa este. Sânge de gât. Așa, nu râdeți, gura o ținem închisă, tragem aer în piept pe nas, pe nasul dăm afară. Relaxăm și încă o dată și dăm afară, lăsăm moale capul. Super, fundul sus, capul sus și relaxez. Wow, 1.5 K. Ok, vă mulțumesc că mă urmăriți așa intens. Am văzut acum un comentariu că e greu cu apelul și cu... din păcate am o colegă care se ocupă de toate apelurile mele și vă dați seama, nu poate să le răspundă pe toate. Din Pitești, Argeș. Haideți, doamna Seni Pașcu. Și doamna tot din Pitești a venit la mine. Nu pot să merg în fiecare oraș, mi-e imposibil. La mulți ani, văd foarte multe, vă mulțumesc la mulți ani și dumneavoastră. Da, nu am cum să merg chiar în fiecare oraș. Am pe listă orașele mai mari, trebuie să le fac în decursul anului. Liliana Mândrilă, sunt la Brașov. Dacă dați click pe poză, pe numele meu din live-ul ăsta, vedeți pagina mea și acolo aveți toate detaliile, gen număr de telefon, adresă de la Brașov și tot. Dați, doamna Paula, dați follow, mulțumesc frumos, mă găsiți și pe Instagram, tot așa, ionuț.bobiț. Alin Pop, la Viena, o să vin la Viena, cred că în martie. Hello, hello. Morning from South Africa. Hello, morning. Bun. Cum sunteți? Bine. E bine, nu? Da.
Acum, ne întoarcem pe o parte. Ușor, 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 ușor. Ușor, ușor, ușor. Picioarele jos din pat. Și mă ridic în șezut. Stop. Stați dreaptă pe așa. Stop. Stați mai... Dați mai... Că nu stați dreaptă. Așa. Ah. Bun. Ușor întoarcem spre stânga. Deci mergea atât. Da, Și acum? atât. E perfect. În partea cealaltă. Mergea atât. Și acum? Wow. Ok. Pe spate. Mergea atât. Și acum? E bine, nu? Da. Ok. Și ca durere? Cum e? Deja e moale aici musculatura. E bine, nu? Da. Aici? Puțin. Puțin mai simțiți. Da. Ok. Bun. Eu o să vă dau o listă cu ce nu aveți voie să mâncați, bine? Da. Pentru că inflamează. Și acum dumneavoastră aveți inflamație. Evităm să stăm așa pe telefon din cauza asta. Stau aici sus. Da? Capul tot timpul trebuie să stea sus. Uite cum îl țineți acum, urechea să cadă pe umăr, e perfect. Ok. Bine? Nu tragem umerii în față, tot timpul umerii înapoi. Da. Când mă ridic capul în sus și mă ridic în picioare, așa, să mă ridic din musculatura picioarelor și nu din spate, da? Da. Deci mișcarea asta e greșită. De aici, așa trebuie să mă ridic în picioare. Ok? Da, da, da. Bun. Ne plimbăm puțin. Mișcăm un pic umerii. Cum e? Reci. E bine. E bine? Da. Da? Cu capul, mișcările de cap am grijă astăzi, nu brusc, Da, da, da. da? Și beau multă apă, plată. Plată. Ok? Da. Să percepționăm. Ok, mai am timp, un minut până se echipează domnișoara. Dar în Brașov e cabinetul meu. La Constanța cred că ajung la vară. Neagu Petra. Vă mulțumesc frumos. Mi-a scris aici numai de bine. Mulțumesc. În Brașov sunt în marea parte a timpului. Domnul Atănășoaie, doamna Elena, sunt în marea parte a timpului. Bună dimineața din Bacău. O zi bună vă doresc și eu. Alba Iulia, vreau și eu. Și eu. Vreau mult. Ok. Da. Eu pot să fac doar în limita timpului pe care l-am și... Hello, Master Chris. Yeah, Master Chris is my great master. Cătălin Marin. Îmi pare rău. Chiar îmi pare rău. Ajut cât mai multă lume, doar că nu îmi permite timpul. Nu știu, Helena Răduță, nu știu când plec în concediu. Nu cred că plec în concediu la vară. În noiembrie plec în concediu. Ok. Haide, te rog, cum te numești? Ana. Hai. Ce problemă ai? Așa stai în șezut? Poți cu fața în partea asta. Scolioză. Scoliu. Probleme cu încheieturile la picioare. Ce se întâmplă la ele? Am avut gleznele sucite și genunchii mă dor. Ok, faci sport? Plica articulație. Nu. Nu faci. Și a zis și vertebra asta pe și ei. Așa doare? Da. Au. Aici? Mai puțin. Ok. Răsucim spre stânga. Răsucim spre dreapta. Pe spate. Merge un pic capul într-o parte. Ia mai de la alta. Pe spate. Merge. Da, un pic. E aici un blocaj. Merge drept. Bate într-o parte. Au. Uite, vezi? Am făcut o lună gimnastică, nu, 2 luni gimnastică medicală. Uite, vezi aici? Da. Câte nei? 16. Ok. Tragem mai în piept și dăm afară. Lasă-mă.
piept și le afară. Afară. Perfect. Cum e acum? Mai doare? Bine. Mai doare un pic, nu? Da. Ok. Ia da acum capul pe spate. Da, un pic mai tragi. Dar e mai bine. E aici la pres. Da. Mai doare? Puțin. Puțin. De la 1 la 10 ce înseamnă puțin? 8. Ăla e puțin? Aici? Au. Aici Da. cât de tare? 9. Nu. Hai să mă le trag aer în piept. Și le ia afară. Afară. Trag aer în piept. Și le ia afară. Ia zi acum. Mai bine. Mai bine, nu? Da. Ok, te pui pe spate. Ce te vezi? E frică de ceva? Ți-e frică? Da. De cine ți-e frică? Du-te mai în mijlocul mesei. Asta așa scrie pe tricou sau văd eu dublu? Așa scrie. Așa scrie. Ok, poți să-ți dau asta jos, că Da. dacă ajungi în pernă, îmi dorești pernă. Sau jos? Sus, nu, sus. Așa, jos? Tragem mai în piept. Dăm afară. Tragem mai în piept. Lasă capul, mă. Și dăm afară. Perfect. Mai stai un minut așa, da? Să circulă un pic sângele. Am lucrat pe prima așa două dată, da? Ai văzut, toc. Da. Să beți multă apă astăzi, bine? N-ai ce să face? Că nu poate să bea apă. E el, mă, te ruginește. De ce nu puteți urât? Păi? Dar ce beți? Apă cu gust de rămâie, dar nu e posibil. Nu intră sau ce? Mă, domnul. Serios? Te întorci pe partea, da? Veni. Am posibil dacă dau un litru pe urmă. Da, jos, picioarele și te ridici în fund. Să vedem acum gâtul. Așa. Jos succes pe stânga. Merge mai bine? Da, parcă mă ține ceva aici. Las că mai ajungem acolo. Da. Mai ține? Nu. Ai văzut? Pe spate? Ok. Unde ține? Aici? Aici. Ține sau simți că s-a lucrat? Mă doare. Păi... Au. Trag aer în piept și dau afară. Gata. Trag aer și dau afară. Perfect. Ia vezi acum, despre dreapta, pe stânga. Și mai ține? Nu, e ok. E ok, da? Dar să nu faci mișcări bruște, bine? Da. Că el cum a stat într-o poziție, așa să zic, da? De seama, acolo e urma încă lăsată pe poziția veche. Și acum, până se fixează iarăși, trebuie să te porți oarecum grijulie cu... Da. Pe mână? Cu gâtul. Am uitat să vă fac curățile. Da. Au. E important și asta. Ce să mă leg?
degetele încrucișate, mâinile în spatele capului, te lași pe piciorul meu până în jos, trag aer în piept și îl dau afară. În picioare, te rog. Față acolo, mâinile la urechi. Trag aer în piept și îl dau afară. Afară. Ne așezăm. Ok, răsucește și spre stânga. Perfect, spre dreapta, e bine? E liber, nu? Pe spate. Super, uite, acum merge drept capul pe spate. Ok, te pui pe burta. Ok? Nu înțeleg. S-a reglat direcția. Mi-am făcut unghiul de fugă acum. Ușor pe burta. Să nu mai stați picior peste picior. Acum, ăstea două să fac. Bine? Bine. Trag aer în piept și dau afară. Aer în piept și dau afară. Tragi mai aer și dai afară. Ești mobilă pe șold. Te întorci spre mine cu fața. Așa. În partea asta de sus. Stăm așa. Tragem mai în piept și dăm afară. Wow! Partea cealaltă. Atunci mai tare decât mama. Stăm așa, stop. Un pic mai spre mine, stop. Trag aer în piept și dau afară. Pe spate. Așa, învegi genunchii, îndai și ridici fundul sus de 8-10 repetări. Așa. Gata. Ai făcut de 10? Da. Ok. Mai fă 10.
Așa? Unde? Pe aici. Ah, ok. Eu mai au durerile și când merge, deci la genunchi o iau așa și din senin. Deci când am pus aici? Și în spate. În spate se întinde, probabil, dar te doare sau se întinde? E diferent. Se întinde. Ok. Aici. E ok? Da. Ia spune-mi acum. Mai bine. Mai bine? Da. Mai Da, bine? e E ok, da? Așa doare? mai puțin decât acela. Ai simțit asta? Da. M-a troncat? Acum e mai liber? Da. Ah, ok. Hai puțin. Ei se răzunesc foarte rău încheieturile, asta de ce înseamnă Vezi? veznele, Sunt un pic slăbit. și ce putem să facem, ce să ia, ce... Am tot zis, dar am văzut... Orz. În cazul ei nu trebuie să ia nimic, să mănânce orz mult. Nu ovăz. Orz, Orz. cerealele alea, Orz. orz. Mă ajutați dumneavoastră cum ne cu cantul mâinii, nu trebuie să faceți nimic, decât să ține. Trebuie să simți porfirul. Ah, nu? Atunci domnul. Dacă nu țin bine. Ei, stați cu bine. Păi, lasă-mă că... Contează să ți bine cum îi face. Să are niște exerciții de stretching până atunci, da? Da. Uite aici. Trage în genunchi la piept, prinde de mână, cu mâna de el, și trage spre piept, trage, se simt aici că se întinde. Da. Da? Și trage ții 40 de secunde. Ok? Și cu celălalt, la fel. Trage, 40 de secunde. Ok? Simți aici. Da. Bun. Acum, următorul exercițiu, punem ăsta aici, da? În doi și prins de aici. Și tragi. Așa, dacă ți-e prea puțin, prinzi și tragi de deasupra de aici. De aici. Așa, da. Da? Și trebuie să simți aici Da. că se întinde. Ok? 40 de secunde. Da? Astea sunt bune exercițiile pentru stretching când avem dureri lombar. Ok? Și schimbă partea opusă. Așa, simți aici? Da. Ok. Bun. Întinde piciorul. Așa, întinde. Acum, genunchiul întins. Cu curea, ori legi cu curea, ori cu un prosop. Ideea este să duci aici, casă mare. Tare? Da. Da. Da? Deci legat cu o curea. Prinde de el. Genunchi întins. Și lava piciorului tras spre tine, da? Și cât poți? Să ajungi durere 5-6. Ok? Da. E deja. E deja, bun. Când, după ce, știu, dacă 20 de secunde mai cedează, mai trag foarte ușor. Nu trag mult, dar genunchiul nu îl îndoi. Îl țin așa, Au. bine? Ok, perfect. Tot așa, 40 de secunde. Să simți tot Trebuie culcată sau să stai așa? Da, poate. Dar cu o curea, dacă leagă cureaua pe cataramă, e mai lungă și atunci poate să stea. Ideea este să fie genunchiul întins și lua piciorului tras. Very good. Ok. Acum? Prindem piciorul. Așa. Ideea este să duci un pic pieptul în față. Stop! Și să încordezi aici și să ții așa tensiunea, da? Pentru a-ți izola mușchiul ăsta și a nu a bloca lombarul. Pentru că altfel faci o mișcare de aici din lombar. Da? Trăgând ăsta simți aici tensiune, nu? Da. Ok. 40 de secunde și pe partea cealaltă 40 de secunde. Ești gata? Ok. Bun, acum, pune-te pe spate
Deci știi că și cu partea cealaltă, bine? Da. Stai așa. Capul sus, te rog. Jos. Din genunchii, fundul sus. Jos. Întins picioarele. Întins burta. Capul sus. Jos. Tragem aer în piept. Pena să dăm afară. Asta moale. Ma. Fundul sus. Fundul. Capul sus. Lasă jos și relaxezi acum, da? S-ar putea să simți ușoară mișcare pe coloană, știu eu. Ori te ardă, ori ăsta, dar e normal câteva minute. Bine? Am asta întrebe, nu? Poftim? Mă înțeapă. E perfect. Durerile de cap. Mariana Fodor. Pentru durerile de cap depinde dacă problema durerii vine din cervical. Servus, Romi. Ok. Irimescu Constantin Cristi. Nu este vorba de nicio vedetă, dar spune-mi tu mie când să răspund eu la 500 de mesaje, cred că sunt în video ăsta. Când aș putea să le răspund eu pe toate? Da, nu răspunde la mesaje. Da, doamna Gabi Pavel, aceeași problemă. Intră, la 3 minute intră câte un mesaj. Am o colega mea se ocupă de aceste mesaje, doar că vă dați seama, mi-e imposibil să răspund la toate. Dar îmi pare rău, chiar nu am momentan nicio altă variantă. Ok. Bun. Nu știu la voi cum e, dar la Brașov ninge. Bun. Ok. Acum ne întoarcem pe o parte, te rog. Așa, picioarele jos din pat. Și ne ridicăm în șezut. Așa. Mișcă ușor umerii. Cum simți? E ok. Ok? Da. Sau e super? Mă mai țin un pic spatele. Te ține, e normal acum, să-ți dai seama, am umblat pe toate articulații. Cum e aici? E ok. Mai bine, da? Da. Lasă moale, relaxează. Așa. Ok, răsuci spre stânga. Super. Partea cealaltă. Și pe spate. Ok. Vezi? Acum basculezi simetric. Ok. Cu capul în sus, te ridici în picioare. Așa, și te plimbi puțin. Bun. Cum simte? E ok. E bine. Simte bine. Da. Simte bine. Dacă simte bine. Ok, două, trei astea. Am un țiu de ureche stângă. Credeți că e de la cervical? Doamna Mari, vă dați seama că eu nu știu ce să zic. Poate să fie tinnitus și de la cervical, poate să fie din urechea internă. Nuții Bârtean. Eu voi anunța pe Facebook când postez. Vii pe 15 ianuarie. Oficial. E greu să mă pronunț pentru că nu mai am locuri. În 15-16 sunt la București, dar nu mai am loc. Și nu sunt toată ziua. Am puțin ceva de rezolvat și... Ok, vă mulțumesc din suflet că v-ați uitat la acest video, a fost lung. Și... Da, 2 cazuri. Doamnele, fericite? Da. Fericite. Ok, mulțumesc mult. Dacă mai am un caz special astăzi, o să revin. Maniatani. Da, asta este. Nu am ce să... N-am cum să-i satisfac pe toți. Ok, vă mulțumesc mult. Vă doresc o zi minunată. Nu știu, o zi la serviciu, dacă ați început deja serviciu, să aveți o zi și un început de an bun. Și eu voi reintra live dacă mai am ceva cazuri. Ok, v-am pupat și spor!